зовут Юлия Юрьевна Васильева. Я руковожу кружком «Фабрика кукол», конфекционария по пошлу. Здесь вот мы в этом году решили заняться, делать текстильные куклы. Куклы на бутылках. Вот, например, это делала девочка, 7 класс. Кукла невеста и жених. Вот цыганка тоже у нас. Кукла на бутылке. Вот. Бутылка от шампанского, материал, ленты, украшения. Вот. Это, например, текстильная куколка. Вот она тоже коллективная работа. Здесь использован текстиль, синтепон, вот старая кожа и прядельные нитки, вот такие волосы. Девочки, даже мальчики у нас есть в кружке, которые занимаются. Вот, они помогают, тоже принимают участие делать выкройки, лекала, составлять модели, бижутерию, украшения. Вот. Также мы еще делаем вот на бутылках декор. Еще вот у нас тоже девочка сейчас выступала, Ксения, она сделала вот такое колье. Это можно для невесты, можно в подарок, такие вещи. Здесь проволока и крупный мелкий бисер. Вот. Также мы вот изготовили куклы. Это из чулка, чулочные куклы, ручные куклы. Вот они у нас. Одевается на руку. Это для кукольного театра. У нас в Доме детского творчества есть кружок. Вот мы в помощь ему таких вот кукол. Дети принимают участие. Вот мальчики тоже, которые помогают они. Вот такие у нас игрушки. Еще у нас есть вот куколки из пряжи. Вот эти, например, две куклы изготовили мальчики. Вот. Называются те куклы мотанки. Вот. Тоже оригинальные такие куклы. Вот. Ну, пожалуй, все. Меня зовут Ксения. Мы делали куклу. Мы ее делали из материала, из ткани, из коробочки. Но это... Тут нужно было много чего принести. Очень дорого стоило. Но она не просто кукла, она кукла-шкатулка. Она открывается, можно сюда поставить штучки всякие. Нам много времени... Ну, мы ее делали где-то 2 недели, как-то так. Мне нравится делать куклы, потому что это очень интересно и развивает руки. Меня зовут Васильев Кирилл. Я сделал эту кошку. Там дома очень есть всякие разные пуговицы. И я посмотрел в интернете и решил сделать эту кошку. И я принес в Дом творчества пуговиц, все необходимое для, чтобы сделать эту кошку. Я принес пуговицы, проволоку, материалы. И сделал ее с моей учительницей Васильевой Йоланой. Patra. Această lucrare am făcut-o împreună cu profesoara mea de pictură, Aramu Ecaterina. Această lucrare am făcut-o, mai întâi am desenat trandafirul pe această tablă, apoi am pus într-un vas clei și praf special. Am dat câte 6 straturi și am început să fac volumul. După ce am făcut volumul, am lăsat-o să se usuce și apoi am făcut culoarea, am dat tot trandafirul și fondul,
am dat cu aceeași culoare, iar apoi am cumpărat sclipici și am dat trandafirul meu cu sclipici. Mie mi-a plăcut să fac lucrarea asta, deoarece acum este primăvară și sunt mulți flori, sunt mulți copaci înverziți și am decis să fac lucrarea aceasta tot cu profesoara mea, doamna Ecaterina. Am făcut-o mai întâi cu acorelă, apoi am dat a doilea strat cu guaș. Mă cheamă Graur Marius, frecventez cercul de prelucrare artistică a lemnului. Lucrarea dată întâi am șlefuit-o, am dat-o cu tuș, am așteptat să usuce și pe urmă am tăiat. Lucrarea dată am făcut-o împreună cu profesorul meu de prelucrare artistică a lemnului, Tudor Crețu. Mă numesc Tudor Crețu, șeful cercului de prelucrare artistică a lemnului. Am elevi, lucrez aici de la 1 septembrie anul școlar acesta. În parcursul anului școlar am făcut iată aceste lucrări. Elevii s-au învățat, s-au obișnuit cu instrumentele de prelucrare a lemnului pe parcurs. Ei au trecut de la etape simple la cele complicate. Și ultima lucrare, iată, este pe plăci, încrustarea în lemn, pe plăci din lemn vopsite cu tuș negru. Primele lucrări au fost făcute de mașini mici, ei s-au învățat elevii să taie lemnul, să-l șlefuiască, să-l prelucreze. Celălalt, penultima lucrare, sunt niște linguri făcute din lemn. O leacă lucru este mai greu, dar în schimb ei s-au isprăvit cu lucru. Iată, ei au făcut mașini, vapoare, sabia lui Ștefan cel Mare, fundulețe, iată, asta o bucată de lemn care e o lucrare care au lucrat mai mulți elevi la dânsa și la sabia lui Ștefan cel Mare tot colectivă, lucrare colectivă. Acestea sunt munca noastră timp de parcursul anului școlar. Această lucrare a început să o fac cu biserul, că am luat mântățul la centru de creație. Și mie mi-a plăcut care copiii lucrau cu măștile, cu vază și eu am început și eu această vază să o fac la centru de creație. Această vază a început cu gips și cu guașă. Am vopsit-o. Am început să pun flori de aici care le-am
petalele și a început să pun lentă verde și a început să învălce și a început să o pună pe vază și mărțișoare le-am pus. Și prima mamă mă ocup și la măști și e că am făcut măștile aia două și încă una. Și ei ne-a plăcut cel mai mult ca să le fac. Sunt Gabriela, mă frecventez cercul AU alături de ei. Această lucrare am făcut tot din hârtie și din pietre. Apa am făcut-o din clei fierbinte, am vopsit-o și am decorat-o. Am fost ajutată de doamna Valentina și de doamna Mariana. Lucrarea am făcut-o în lună jumătate, e două. Am făcut cu un ou din macaroane mici. Noi astăzi, prin anul, am lucrat, am făcut expoziții, masca aceea mea, aici noi sunt a copiilor, aceea e tot ea mea. Iar și a copiilor. Și anul ăsta mi-a fost conducător Cicati Valentina și doamna Mariana. Noi ne bucurăm de lucrările noastre care le avem și sperăm că și la anul tot așa să fie. Cum te numești? Ciubătoare Victoria. Здравствуйте, я Лепантева Ксения. Asta lucrarea a mea, asta. Eu am lucrat, я была на весь год послушная. Este deja o tradiție, fiecare an, la sfârșitul anului de studiu, noi desfășurăm împreună cu direcția de învățământ expoziția raională Lumea în viziune copiilor. Este amenajată o expoziție foarte bogată în incinta centrului de creație, cum vedeți astăzi. Au fost foarte mulți copii, sunt prezentate foarte multe lucrări frumoase. Dacă anul trecut au fost 360 de lucrări, anul ăsta sunt 493. Este o expoziție foarte bogată, foarte multe lucrări, foarte interesante, frumoase. Din 57 de cercuri care activează în cadrul centrului, 15 cercuri sunt de art și meșteșuguri populare. Numai ce a finisat, adică juriu, comisia care a evaluat lucrările, totalurile o să fie anunțate la gala laureaților pe data de 25 mai în incinta Casei de Cultură. Expoziția va fi de la data de 21 mai, luni, până la data de 25, până vineri. Fiecare școală, fiecare copil are posibilitatea să vină și să viziteze, să admire expoziția lucrărilor copiilor care frecventează cercul pe interese.